Bună seara, pacea Domnului tuturor, un sabat fericit, peste câteva minute deja, ziua Domnului și ca scăpătare a soarelui va fi cu noi și pentru noi și în sufletele noastre. Dacă există ceva încântător pentru o zi de sabat, este prezența lui Dumnezeu și nu oricum, ci prezența sa în templul ceresc, în Ierusalimul cel nou, și apoi pe pământul înnoit. Atunci când vorbim despre cer nou și pământ nou, noi vorbim de fapt despre o unitate desăvârșită între Dumnezeu și cei mântuiți. O desăvârșită unitate între cer și pământ. Ceea ce Dumnezeu a creat la început și a fost bun, a fost desăvârșit aici, în lumea aceasta, va fi reașezat. Lucrurile de la început vor fi puse de Creator în aceeași matcă a înțelepciunii și dragostei Lui, în aceeași formă a unității cu voința sa, cu dorința sa, cu înțelepciunea sa nemărginită, cu dragostea și puterea sa creatoare. Vom fi în unitate cu întregul univers. Nu vom fi acea pată în lumea creată de Dumnezeu, ci vom deveni un loc al luminii care va străluci de-a lungul veacurilor veșniciei, atunci când vom mărturisi de unde venim și cum am fost salvați. Cerul nou și pământ nou nu spune prea mult fără cei mântuiți. Când spunem cer nou și pământ nou, spunem mântuiți noi, oameni, bărbați, femei, tineri, tinere, copii, poporul lui Dumnezeu înnoit, recreați după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Este un gând amețitor ca acum, chiar dacă purtăm în sufletele noastre gândul veșniciei, după cum stă scris în Eclesiastul capitolul 3, totuși este un demers care ne depășește cu mintea noastră, care acum încă este atinsă de păcat, să încercăm să cuprindem făgăduința aceasta? Cer nou, pământ nou, noul Ierusalim. Și totuși, făgăduința este dată pentru noi. Lucrarea totputernică a lui Dumnezeu în viețile noastre ne pregătește pentru realitatea a cărei parte dorim să fim. Nu ne mulțumim cu o făgăduință, nu ne mulțumim cu o aspirație care numai în sens poetic, literar, să atingă înălțimea afirmată de Apocalipsa. Nu ne mulțumim cu atât, ci dorim să fim parte din lumea cea nouă, cer nou și pământ nou. Să nu ne facem probleme cu ceea ce Dumnezeu ne-a făgăduit că a pregătit prin Fiul Său, ci dacă există încă o luptă de dus, dacă există încă o împlinire pentru care merită să trăim, să luptăm, să credem, atunci este înnoirea noastră, pentru ca să fim de pe acum în armonie cu Dumnezeu, cu gândul lui Dumnezeu și cu ceea ce deja este pregătit. Cer nou, pământ nou. Dumnezeu vorbește, El spune că va fi. Nu avem nicio dificultate în a-L crede pe Dumnezeu pe cuvânt. După ce s-a împlinit cuvântul Său în cea mai mare parte și abia mai sunt frânturi profetice și frânturi apocaliptice care să se împlinească, nu ne este greu să acceptăm că și ultima secvență din făgăduințele lui Dumnezeu se vor împlini. De fapt, ele sunt împlinite în ceruri. De aceea se vorbește despre noi într-o dublă ipostază. Noi suntem mireasa lui Iisus Hristos, nevasta mielului, așa suntem descriși în Apocalipsa capitolul 19 și în capitolul 21, dar în același timp suntem cei chemați la ospățul nunții Fiului lui Dumnezeu. Mireasă și în același timp oaspeți. Interesant. Mireasă pentru că îi aparținem.
Pentru că lucrarea binecuvântată a lui Dumnezeu în viețile noastre este în plină desfășurare. Oaspeți, pentru că nu suntem încă acolo. Mireasă, pentru că îi aparținem prin legământ, prin legământul mântuirii. Pentru că jertfa Domnului Iisus Hristos deja se manifestă cu atâta putere în viețile noastre, în caracterele noastre și în aspirațiile noastre. Dar suntem oaspeți, pentru că încă ne aflăm pe pământul acesta în pregătire. Cer nou, pământ nou. Nu putem vorbi despre cer nou și pământ nou fără să vorbim din nou despre cetatea noului Ierusalim. Centrul pământului nou va fi cetatea care acum este centrul cerului. Practic, cerul va fi pogorât pe pământ. Centrul universului pe planeta aceasta. Dacă n-ar veni și Dumnezeu pe planeta aceasta, pământul n-ar suporta atâta slavă. Cerul. Cum să ducă planeta Pământ pe spatele ei cerul? Și cetatea noului Ierusalim. Dar Dumnezeu va fi aici. Tronul lui Dumnezeu. Iisus Hristos, mielul lui Dumnezeu. Și Duhul Sfânt, care va realiza unitatea perfectă între dumnezeire, îngeri, cei mântuiți și lumile necăzute în păcat. Același puls al iubirii lui Dumnezeu, aceeași înțelepciune în lucrare veșnică, aceeași putere într-o manifestare fără capăt. Așteptăm unitatea aceea. Ce puțin a mai rămas, ca timp istoric, ca timp profetic, pentru marea întâlnire, pentru călătoria de 7 zile până la cetatea sfântă, noul Ierusalim. Ce puțin timp ne-a mai rămas ca să fim asemenea cetății, ca să fim cu adevărat mireasa lui Iisus Hristos. Ce puțin timp! Chiar clipele acestei seri trebuie să le folosim foarte bine, în rugă tainică, în primirea cuvântului lui Dumnezeu, în părtășie deplină cu Iisus Hristos. De aceea suntem aici. Cuvântul în Apocalipsa, capitolul 21, începe astfel. Apoi am văzut un cer nou și un pământ nou, pentru că cerul dintâi și pământul dintâi pieriseră și marea nu mai era. Am văzut un cer nou și un pământ nou. În limba Noului Testament, kainos înseamnă nou în ce sens? Ceva nefolosit încă. Sunt menționate în Evanghelii, în Evanghelia după Matei, burdufuri noi. Ceva nefolosit încă. Sau ceea ce nu a fost prezent, încă nu a apărut. Sau ceea ce va înlocui ceva învechit. Sau ceva cu totul nou. Acesta este sensul care se potrivește pentru cetatea noului Ierusalim. Și cer nou și pământ nou, adică învelișul atmosferic al acestei planete care va fi schimbat. Și fața acestui pământ schimbată. Această înnoire poate fi redată prin termenul kainos, nou. Toată firea așteaptă izbăvirea, așteaptă înnoirea, cum scrie Apostolul Pavel în Romani, capitolul 8, că firea este încă, adică natura, lumea aceasta noastră, încă zace sub blestem și așteaptă arătarea fiilor lui Dumnezeu, a copiilor lui Dumnezeu, pentru ca altfel să arate pământul acesta refăcut. Nu este vorba de o remodelare. Noi avem aici profesioniști în
remodeling. Să remodelezi o casă, să-i dai o altă față, dar nu o desfințezi, nu o dărâmi, nu renunți la ea, dar o remodelezi, așa, cât de cât să arate mai bine. Cetatea noului Ierusalim nu este remodelată. Pământul cel nou nu va fi ceva remodelat, îmbunătățit. Nu. Va fi ceva absolut nou. După potop a fost o remodelare. Pământul a rămas, prăpăstile au rămas, stâncile care au ieșit din pământ au rămas așa, munți înalți, prăpăstii. Dar le-a mai îmbrăcat Dumnezeu formele acestea și cât de cât pământul arată binișor și după potop. E remodelat. Sunt încă atâtea frumuseți, încă îți cumperi bilet pentru nu știu unde, o excursie, lucruri extraordinare, plante luxuriante, flori. Dar pământul ăsta totuși este tare afectat de păcat. În schimb, aici citim despre un pământ nou, cer nou, pământ nou. Și nu e vorba de ceea ce unii teologi spun prin teoria golului, că inițial, după cum citim în Geneza, capitolul 1, primul verset, a fost o lume desăvârșită. La început Dumnezeu a făcut cerurile și pământul, o creație primară, desăvârșită, după care s-a ajuns la haos. Cu ocazia căderii lui Lucifer, lumea aceasta a fost pustiită, a intrat în haos și a revenit Dumnezeu aici și a recreat din haos, a făcut cosmos, adică a cosmetizat planeta aceasta. Nu vorbește Biblia de așa ceva. Nu vorbește Biblia de așa ceva. Ci pământul cel dintâi, cerul cel dintâi este lumea pe care o cunoaștem noi, care a fost atinsă de păcat și Dumnezeu va crea cer nou, pământ nou, fața pământului va fi refăcută. Mergând mai departe, versetul 2 ne spune: și eu am văzut coborându-se din cer de la Dumnezeu cetatea sfântă, noul Ierusalim, gătită ca o mireasă, împodobită pentru bărbatul ei, din cer, coborându-se din cer. Cei care sunt foarte preocupați de cetatea Ierusalimului pământesc și de rezidirea templului de la Ierusalim, cei care cred într-un mileniu pământesc, într-un regat iudaic, dispensaționaliștii cred în așa ceva, într-un regat iudaic de 1000 de ani, să ia textul acesta, versetul 2, și să citească bine: cetatea coboară din cer de la Dumnezeu. Este vorba de noul Ierusalim ceresc, nu Ierusalimul pământesc. Și templul de la Ierusalim rezidit. Nu spune în Apocalipsa, după cum vom citi mai încolo în acest capitol, că nici nu mai este necesar templul, căci Dumnezeu va fi templul cetății și Iisus Hristos, mielul lui Dumnezeu. Deci, din cer coboară cetatea sfântă, gătită ca o mireasă, împodobită pentru bărbatul ei. În ce cuvinte putea să vorbească Domnul Iisus Hristos cu privire la Ierusalimul pământesc? Să ne aducem aminte în Matei, capitolul 23, versetul 37. Ierusalime, Ierusalime, care omori pe proroci, îi ucizi cu pietre pe cei trimiși la tine. De câte ori am vrut să-i strâng pe copiii tăi, după cum găina își strânge puii ei și voi n-ați vrut. Cam atât a putut să spună Domnul Iisus Hristos despre Ierusalimul pământesc și că vi se va lăsa casa pustie.
și odată înălțat la ceruri, Iisus Hristos nu și-a propus ca să remodeleze Ierusalimul din Palestina, ci îl preocupă noul Ierusalim, cel ceresc. Este mireasa Lui, până când noi, prin harul lui Iisus, vom fi transferați în cetatea cea nouă. Ca o mireasă împodobită pentru bărbatul ei. Am studiat în capitolul 19 că pregătirea noastră constă din îmbrăcarea neprihănirii Domnului Iisus Hristos. Inul curat și subțire înseamnă faptele neprihănite ale sfinților. Deci nu numai iertați, nu numai îndreptățiți și priviți ca și cum nu am fi păcătuit niciodată, ci schimbați, sfințiți. Fapte neprihănite ale sfinților, adică pregătiți pentru marea întâlnire. În versetul 3 citim astfel: și am auzit un glas tare care ieșea din scaunul de domnie și zicea: iată cortul lui Dumnezeu cu oamenii, El va locui cu ei și ei vor fi poporul Lui. Dumnezeu însuși va fi cu ei, El va fi Dumnezeul lor. Un glas tare din scaunul de domnie: iată cortul lui Dumnezeu. Limbaj religios, realitate sfântă, religioasă. La ce ne trimite cuvântul acesta, cortul lui Dumnezeu? Cortul întâlnirii din Vechiul Testament, după aceea templul. Este o realitate religioasă. Și cum am putea să ne pregătim pentru această realitate dacă nu printr-o viață spirituală cu totul aleasă? O viață duhovnicească specială. Și apoi ni se spune că Dumnezeu vrea să fie Dumnezeul nostru și noi să fim poporul Său. Atunci când trebuia să fie construit cortul întâlnirii, unde să slujească preoții, unde să fie aduse jertfe, care era cuvântul lui Dumnezeu, dorința Lui, Exodul 25:8, să-mi pregătească un locaș sfânt, ca să locuiesc în mijlocul lor. Și apoi, cel reprezentat prin acel locaș s-a întrupat. Și verbul folosit în Evanghelia după Ioan, capitolul 1, este de la cuvântul cort. Noi nu avem în limba română a corti, adică a rămâne ca într-un cort și a așeza cortul în mijlocul nostru. Și Fiul lui Dumnezeu s-a întrupat. Așa ni se spune în Ioan, capitolul 1, versetul 14. Cuvântul s-a făcut trup și a locuit printre noi, plin de har și de adevăr. Noi am privit slava Lui ca slava lui Dumnezeu. După această secvență, putem să așezăm o făgăduință din Vechiul Testament. În cartea prorocului Ezechiel, în capitolul 37, versetul 27, ne spune că Dumnezeu va fi Dumnezeul poporului Său și cei mântuiți vor fi poporul Său. Dar îmi place cum se încheie cartea Ezechiel, prorocul Ezechiel. Capitolul 48, versetul 35. Și numele ei, numele cetății va fi Domnul este aici. Domnul este aici. Și în sfârșit, după atâtea veacuri, după 26 de veacuri și mai bine, vom fi în cetatea Ierusalimului, noul Ierusalim, și după un mileniu, cortul lui Dumnezeu cu oamenii, cu mântuiții pe pământul acesta. Faptul că Dumnezeu dorește să rămână
Domnul nostru, Dumnezeul nostru. Faptul că noi putem să fim poporul Său, aceasta înseamnă relație de legământ. Avem de-a face aici cu un limbaj al legământului. Eu sunt Dumnezeul vostru, voi sunteți poporul meu. Legământ. Cortul lui Dumnezeu, legământul. O așa relație cu Dumnezeu încât să putem fi împreună cu El în cetatea făgăduită. Va fi un loc desăvârșit pentru cei mântuiți, va fi locul unității noastre desăvârșite cu Dumnezeu. Locul unității noastre desăvârșite cu Dumnezeu. Versetul 4. El va șterge orice lacrimă din ochii lor și moartea nu va mai fi. Nu va mai fi nici tânguire, nici țipăt, nici durere, pentru că lucrurile dintâi au trecut. Ne place viitorul, dar aici parcă este dureros viitorul. Va șterge orice lacrimă. Am vrea mai repede. Oricum este un viitor plin de slavă. Este făgăduința lui Dumnezeu. Dar încă atâta necaz pe pământul acesta, atâta suferință, când te gândești că zilnic pierde foame circa 50 de mii de copii, 45, 50 de mii de copii pierde foame în fiecare zi. Și câte boli, unele necunoscute. Medicina încă nu știe cum să se apropie de ele, cum să trateze. Și despărțiri, lacrimi. Dar oricum, făgăduința se va împlini în curând. Și nu vor mai fi aceste rele. În timpul mileniului vom fi tămăduiți. Cauza plânsului, a lacrimilor lor, va fi eradicată. Vom înțelege de ce a lucrat Dumnezeu într-un fel și nu altfel. Vom primi explicații pentru toate întrebările care acum sunt atât de apăsătoare pentru noi. Enigme și incertitudini ale vieții, așa cum vin ele. Nu avem explicație pentru ele, dar ne putem încrede în Cel care l-a trimis deja pe Fiul Său pentru mântuirea noastră. Putem să credem acest cuvânt, că nu va mai exista suferință, nici moarte. În amintirea noastră va rămâne, pentru că noi vom da mărturie despre Dumnezeu, despre lucrările sale, dar cauza durerilor, a lacrimilor, va dispărea. Aș dori să pun acum în relație cu textul din Ezechiel 2 versete din Ioan, capitolul 11. Vă aduceți aminte ce a spus Marta, sora lui Lazar, atunci când s-a întâlnit cu Iisus după moartea lui Lazar? Doamne, dacă erai aici, fratele meu n-ar fi murit. Și cu câteva versete mai jos, în capitolul 11 din Evanghelia după Matei, Maria apare și ea, a aflat că Mântuitorul este acolo, vine și spune: Doamne, dacă ai fi fost aici, fratele meu n-ar fi murit. Vă rog, în seara aceasta pe la 5:30, când făceam relații între diverse versete, la 5:30 am descoperit că există o înrudire între Ioan 11 cu 21-32 și ultimul verset din Ezechiel. Doamne, dacă erai aici, fratele meu n-ar fi murit. Iar cartea lui Ezechiel se termine cu versetul acesta: și numele ei, al cetății, va fi: Domnul este aici. De aceea nu va mai fi moarte.
nu va mai fi. În prezența lui Iisus Hristos nu poate să existe suferință, moarte, vaiete. Nu pot să existe. Sunt improprii pentru prezența lui Dumnezeu, pentru calitățile Lui, pentru dorința Lui, pentru puterea Lui. Nu se poate. Versetul 5 ne spune în continuare: Cel ce ședea pe scaunul de domnie a zis: Iată, eu fac toate lucrurile noi, și a adăugat: Scrie, fiindcă aceste cuvinte sunt vrednice de crezut și adevărate. Ce am putea să subliniem în acest verset decât numele pe care îl are Iisus Hristos atunci când se adresează celei de-a 7-a biserici, biserica Laodicea? Ce nume își comunică Domnul Iisus Hristos? Martorul credincios. Iar în capitolul 11 din nou apare titlul acesta: Cel adevărat, cel credincios, cel care vine cu multe cununi pe capul său, îmbrăcat în alb, călare pe un cal, vine să preia împărăția, să instaureze împărăția sa. Și numele său este cel adevărat, cel credincios. Putem să dăm crezare fiecărui cuvânt al său. La urma urmei, majoritatea cuvintelor pe care ni le-a rostit s-au împlinit. Acum putem citi versetul 6. Apoi mi-a zis: S-a isprăvit. Eu sunt Alfa și Omega, începutul și sfârșitul. Celui ce este sete, îi voi da să bea fără plată din izvorul apei vieții. Alfa și Omega. Ce înseamnă aceasta? Pe lângă faptul că sunt prima și ultima literă din alfabetul grecesc, înseamnă cel veșnic, cel infinit, cel care este cauza creației întregului univers, cel care este sursa, originea, cel care este Dumnezeul cel adevărat, cel care este credincios făgăduințelor sale. Dacă ne-a dat Alfa, ne va duce până la Omega, iar Omega este sensul veșnic pe care Dumnezeu îl dă vieților noastre. Ținta, telos, în limbajul Noului Testament, este țintă, scop, așa cum a conceput-o Dumnezeu, ținta aceasta. El este Alfa și Omega, singurul Dumnezeu adevărat. Apostolul Pavel scrie în Romani, capitolul 11, versetul 33, că din El suntem, prin El și pentru El. Din El, prin El și pentru El. Se rostește aici un cuvânt cu mare greutate. S-a isprăvit. Cel puțin de 4 ori apare expresia aceasta, odată indirect. În Ioan, capitolul 19, versetul 30, pe cruce, Domnul Iisus Hristos a spus: s-a isprăvit. Am împlinit lucrarea pentru care am venit. Tată, lucrarea este încheiată. Proslăvește-L pe Fiul Tău cu slava pe care o avea la Tine de la înainte de întemeierea lumii. S-a sfârșit. Apoi, indirect, în Apocalipsa, capitolul 22, versetul 11, cel ce este întinat să se întineze și mai departe, iar cel ce este sfânt să se sfințească și mai departe, pentru că se va rosti: s-a sfârșit în templul din ceruri, în Sfânta Sfintelor. Și mijlocire nu va mai fi, iertare nu va mai fi, de fapt nici păcătoși nu vor mai fi care să dorească și să ceară iertare de la Dumnezeu. S-a sfârșit. Și apoi vin potirele, cum am studiat din capitolele 15 și 16. Cât de aproape este acel
al doilea s-a sfârșit în templul ceresc, când cădelnița va fi aruncată la pământ, umplută cu foc, cu cărbuni aprinși și aruncată la pământ, în mod simbolic. Ce înseamnă aceasta în capitolul 8 din Apocalipsa sau în capitolul 15? Că nu mai există mijlocire, că meritele Domnului Iisus Hristos, tămâia care a fost prezentată în fața Tatălui, adică meritele Fiului Său, nu mai are pentru cine să conteze, să mijlocească. S-a sfârșit. A treia oară, după cum am studiat în capitolul 16, versetul 17, cu privire la Babilonul spiritual, acea triplă alianță apostaziată, opusă Trinității Divine, cu privire la ea se spune, s-a isprăvit, s-a sfârșit. Destul cu păcatele ei, destul că i-am bătat pe împărații pământului, toate neamurile, cu vinul desfrâului ei. Atâta neascultare și schimbare în poruncile lui Dumnezeu, destul s-a isprăvit. Și apoi, a patra oară, așa cum am citit aici în capitolul 21, versetul 6, cel care este Alfa și Omega spune, s-a sfârșit. De data aceasta, în cel mai pozitiv sens, s-a sfârșit. Acum puteți să vă bucurați de apa vieții. Cel căruia îi este sete, cel care are dor după Dumnezeu și dor după mântuire. Dacă ați vrea să-mi dați un psalm sau doi în care dorul acesta după Dumnezeu este atât de puternic exprimat. În psalmul 42, da, cum începe psalmul acesta? Cum dorește un cer izvoarele de apă, așa te dorește sufletul meu pe tine, Dumnezeule. Sufletul meu însetează după Dumnezeu, după Dumnezeul cel viu. Când mă voi duce și mă voi arăta înaintea lui Dumnezeu? Și Apocalipsa spune, s-a isprăvit, dar acum, cât de aproape este ziua aceea și clipa aceea când să ne arătăm în prezența lui Dumnezeu. S-a isprăvit. Totul este pregătit. Veniți, preluați moștenirea. Versetul 7. Cel ce va birui va moșteni aceste lucruri. Eu voi fi Dumnezeul lui și el va fi fiul meu. Din nou, ideea legământului. Relația noastră cu Dumnezeu, ca mântuitor al nostru. Ne-am gândit noi suficient la această relație cu Dumnezeu, ca El să fie Dumnezeul nostru și noi să fim ai Lui, fiecare individual, apoi împreună cu cei iubiți ai noștri, apoi ca popor. Noi tot amintim numele lui Dumnezeu și ne rugăm și folosim numele Său și citim din Scripturi numele Său. Dar ne-am gândit noi dacă într-adevăr este Dumnezeul nostru în fiecare gând, în fiecare simțământ, în fiecare vorbă, gest, în modul nostru de viață. El este Dumnezeul nostru. Uneori se spune despre câte un copil, indiferent de vârsta lui, nu prea seamănă cu părinții lui. Parcă n-ar fi al lor. Dar Domnul e plin de har, o să vină ziua când va fi ca părinții, poate chiar mai bun. Uneori folosim limbajul acesta, a fi copil al lui Dumnezeu, într-un legământ de nestruncinat, ca să moștenim făgăduințele, cele 7 făgăduințe pentru biruitori, așa cum apare în capitolele 2 și 3. Vă aduceți aminte? Acces la pomul vieții,
în cele 7 biserici, fiecare primește câte o făgăduință, apoi eliberați de moartea a doua, apoi mana și un nume nou, a 4-a biserică, stăpânire, luceafărul de dimineață, a 5-a biserică, haine albe și numele scrise în cartea vieții, a 6-a făgăduință, stâlpi în templul lui Dumnezeu și numele lui Dumnezeu pe frunțile noastre, stâlpi în templul lui Dumnezeu, în noul Ierusalim. Știți, când El întinde cortul asupra noastră, noi să fim stâlpi. Wow! Așa ca imagine, adică integrați perfect în locul unde slava lui Dumnezeu domină. Și a 7-a făgăduință, scaune de domnie. Cel care este biruitor, îi se dă să șadă pe scaun de domnie, după cum Iisus Hristos a biruit și șade pe scaunul de domnie al Tatălui Său. Noul Ierusalim este parte a legământului. Ca să moștenim cetatea sfântă, legământul nostru cu Dumnezeu trebuie să fie trăit în toată profunzimea lui. Acum să mergem mai departe. Vă aminteam miercuri seara că secțiunile acestea din Apocalipsa 21, 22, încep cu o formulă a vederii, a privirii, vino să-ți arăt, vino să vezi și am văzut. Și se încheie fiecare secțiune cu o formulă a excluderii. După atâta slavă, după atâta frumusețe, versetul 8, dar cât despre fricoși, necredincioși, scârboși, ucigași, desfrânați, vrăjitori, închinători la idoli și toți mincinoșii, partea lor este în iazul care arde cu foc și cu pucioasă, adică moartea a doua. Cei fricoși. Nu este vorba de o timiditate înnăscută. Credeți că toți martirii au fost cu un psihic robust, curajoși? Nu se temeau de lei, de alte animale sălbatice, de sabie, de foc, de rug. Le sfidau. Câți timizi au fi fost între ei? Dar nu erau fricoși în sens spiritual. În zilele de criză rămâneau lângă Dumnezeu, se prindeau de El. Nu știau de nicio concesie față de un împărat păgân sau în zilele finale față de fiară, purtându-i semnul ei sau închinându-se icoanei fiarei. O întrebare a venit în careva seară: ce este icoana fiarei? A doua fiară din pământ, protestantismul apostaziat, prorocul mincinos, face o icoană pentru prima fiară prin faptul că apelează la braț secular, la puteri civile, la puteri politice, pentru impunerea unui mod de închinare și în final a unei zile a închinării. Semnul lui Dumnezeu falsificat, sabatul de la creațiune lăsat, ziua 7 a săptămânii, sfințită, binecuvântată de Dumnezeu, schimbată, să fie impusă cu ajutorul puterii civile și alte amănunte din agenda primei fiare. Când acestea le impui cu ajutorul puterii civile, asta se cheamă icoană a fiarei. Icoană a fiarei. Deci ei nu sunt fricoși. Cei care sunt fricoși în momente cheie, cei care în zilele finale vor ceda de dragul câtorva zile în plus sau săptămâni sau câteva luni. Gândiți-vă, urmează veșnicia, cetatea noului Ierusalim, mai sunt săptămâni sau luni și ei cedează.
cedează și pierd marea răsplătire pentru câteva zile de falsă siguranță. Merită. Numai că ei nu s-au pregătit. Ei au mers din concesie în concesie, din greșeală în greșeală, din păcat în păcat. Așa cum au procedat unii dintre mai marii poporului iudeu pe vremuri. Se spune că dintre fruntașii poporului, după cum citim în Evanghelia după Ioan, capitolul 12, mulți dintre fruntașii lui Israel au crezut în Isus, știau cine este, dar de frica fariseilor nu l-au mărturisit, ca să nu fie dați afară din sinagogă. Păi mai bine să stai în sinagogă decât să fii mântuit, nu? De frica de a nu fi dați afară din sinagogă. Credeți că are un corespondent atitudinea acelor fruntași a iudeilor din zilele lui Isus? Are un corespondent în zilele noastre? Păi decât să ne facem de râs. Ne trădăm credința strămoșească. Mai bine pierim în credința strămoșească decât să primim adevărul adevărat din cuvântul lui Dumnezeu. Și să primim solia specială pentru zilele finale din Apocalipsa. Noi trebuie să ne gândim foarte bine și fac un apel la toți care ascultă și vor asculta încă aceste cuvinte. Să facem o distinție clară între glasul lui Dumnezeu și glasul oamenilor. Glasul care vine din templul ceresc și glasurile care se aud în temple pământești. Glasul marelui preot din cerul, Iisus Hristos, și glasul unor duhovnici de pe pământ. Trebuie să facem distinție și nu putem altfel decât cercetând Sfintele Scripturi, cu rugăciune și cerând călăuzirea Duhului lui Dumnezeu. Astea nu sunt cuvinte și versete pentru niște prelegeri de seară în anul 2009, luna mai. Astea sunt pentru viață sau moarte, pentru că în timpul cel mai scurt va trebui să fim deciși, fie fricoși, necredincioși sau stând de partea lui Dumnezeu cu toată credința. Cei necredincioși îi exprimă pe cei apostaziați, cei care cândva au crezut și au apostaziat, apoi cei scârboși, cei care comit păcate extrem de grave, care intră în categoria urăciunilor. În Vechiul Testament există mai mulți termeni pentru păcate. Printre ei există termenul șicuț, care înseamnă urăciune. Și sodomia era pusă între primele păcate șicuți. Acum se fac demonstrații pentru drepturi, pentru căsătorii, pentru moșteniri, pentru știu eu, șicuț, urăciune, rămân afară din cetate. Pierd. Noi îi respectăm pe semenii noștri, îi prețuim pe toți și privim în fiecare un posibil mântuit, un suflet pentru care Iisus Hristos și-a dat viața. Dar nu trebuie nimeni să abuzeze de harul lui Dumnezeu. Prin niciun păcat. Ucigași, curvari, idolatrii, mincinoși, tot atâtea porunci din decalog călcate și apoi vrăjitori. Și nu este departe lucrarea celui rău prin treziri spirituale, religioase, false. La urma urmei, aceleași duhuri rele despre care am citit în capitolul 16, se manifestă fie în forme religioase, fie prin vrăjitorii și tot felul de arte oculte. Aceleași duhuri rele. De asta scrie cuvântul că trebuie să cercetăm duhurile în 1 Ioan capitolul 4. Da, dacă cineva se descoperă pe sine vinovat în privința vreunuia din păcatele acestea sau păcate înrudite, să ne cercetăm bine.
mai e puțin timp ca să ne pregătim pentru cetatea sfântă. Versetul 9. Apoi unul din cei 7 îngeri care țineau cele 7 potire, pline cu cele din urmă 7 urgii, a venit și a vorbit cu mine și mi-a zis: vino să-ți arăt mireasa, nevasta mielului. Același înger care răspundea de plăgi și care a spus: vino să-ți arăt prostituata Babilon, acum vine și îi spune lui Ioan: vino să îți arăt nevasta mielului, mireasa lui Iisus Hristos. Același înger. Ce contrast! Vino să vezi religiile apostaziate care în numele lui Iisus Hristos ajung până la crime în zilele finale, cum a fost și în timpul Evului Mediu. Și acum vino să-ți arăt ce înseamnă cu adevărat să-i aparții lui Iisus Hristos și să păzești poruncile lui Dumnezeu. Vino să-ți arăt. Mireasa, nevasta mielului. De 27 de ori apare în cartea Apocalipsei acest nume al Domnului Iisus Hristos, mielul, adică cel răstignit. Și ca să pot spune mireasa mielului lui Dumnezeu, ce înseamnă aceasta? Pentru o mireasă contează cine este mirele, cum gândește el, ce caracter are el, cum arată, ce vrednicie are în probleme practice ale vieții. Și nu te arunci în brațele oricui, nu-i așa? Mirele. Cum este relația noastră cu Iisus Hristos? Să fii mireasă a lui Iisus Hristos, popor mireasă a lui Iisus Hristos. Cum e asta? Să-ți placă de El, de gândurile Lui, de înfățișarea Lui, de caracterul Lui, de vrednicia Lui, de lucrările Lui. Viața ta să fie împlinită în chip desăvârșit prin El. Ce legătură, ce legătură! Asta nu este doar subiect teologic. Nu, o relație cu totul aparte. Mireasa mielului. În centrul Apocalipsei, iată-L pe Iisus Hristos. Nu fiare, nu contrafaceri, nu plăgi, nu judecată. În centrul Apocalipsei se află Iisus Hristos și El răstignit. Mireasa mielului. Sunt toți cei care îl iubesc pe Iisus. Le place de El, de gândirea Lui sfântă, de calitatea Lui de Dumnezeu, de Creator, de Mântuitor. Le place. Și nu concep de pe acum să trăiască altfel decât umblând cu El. Asta este o experiență, aceasta este o experiență a fiecărei zile, nu doar temă de predică. Mai departe, versetul 10. Și m-a dus în Duhul pe un munte mare și înalt și mi-a arătat cetatea sfântă, Ierusalimul, adică vino să-ți arăt mireasa și ce vede? O cetate. Mi-a arătat cetatea sfântă, Ierusalimul, care se pogora din cer de la Dumnezeu, având slava lui Dumnezeu. Lumina ei era ca o piatră prea scumpă, ca o piatră de iaspis, străvezie, cum este cristalul. Cetatea are slava lui Dumnezeu, dar slava ei înseamnă și lumina celor care vin să locuiască acolo. Cum stă scris în Filipeni, capitolul 2, versetul 15? Voi luminați, străluciți ca niște lumini în această lume, într-un veac decăzut. Străluciți
Și același cuvânt, fosteres, lumini, luminători, se folosește și în Apocalipsa și în Filipeni. Slava lui Dumnezeu, slava caracterului celor mântuiți și apoi slava pietrelor scumpe. Pietrele scumpe sunt doar simboluri pentru slava lui Dumnezeu și slava celor care vin să locuiască în noul Ierusalim. Și apoi să vină pe pământul acesta care va fi înnoit. Slava lui Dumnezeu în cetatea sfântă înseamnă că în centrul universului, de unde guvernează Dumnezeu, domină sfințenia, iubirea, bucuria. Să nu credem că acolo tot timpul vom sta și vom face gestul acesta către ceilalți, liniște, nu, să nu fii vesel. Ce bucurii trebuie să ne aștepte acolo, ce împliniri. Mâine seară mai în detalii despre ceea ce cuvântul ne lasă să știm de pe acum și restul prin credință să gândim. Da, slava lui Dumnezeu și slava celor mântuiți. Mergem mai departe. Versetele 12 la 14. Era înconjurată cu un zid mare și înalt, avea 12 porți și la porți 12 îngeri și pe ele erau scrise niște nume, numele celor 12 seminții ale fiilor lui Israel. Spre răsărit erau 3 porți, spre miază noapte 3 porți, spre miază zi 3 porți, spre apus 3. Și zidul cetății, versetul 14, zidul cetății avea 12 temelii și pe ele erau cele 12 nume ale celor 12 apostoli ai mielului. Cetate universală, deschisă în cele 4 puncte cardinale, ca să vină cei care au primit Evanghelia veșnică, de la răsărit, miază noapte, miază zi, apus, să vină din orice popor, din orice neam, din orice seminție, orice limbă, cum ni se spune în Apocalipsa 14. Cetate universală. 12 nume ale semințiilor lui Israel, 12 nume ale apostolilor, unitate între Vechiul și Noul Testament, unitate între poporul lui Dumnezeu din vechime și poporul lui Dumnezeu din Noul Testament. Vin din toate direcțiile, cum citim în Luca la capitolul 13, că vor veni de la răsărit, miază noapte, miază zi și apus și vor sta împreună la masă în cetatea cea nouă. Mergem mai departe. Ceva foarte interesant se spune în continuare. Îngerul care vorbea cu mine avea o măsurătoare, ca măsurătoare o trestie de aur, ca să măsoare cetatea, porțile ei și zidul ei. Cetatea era în 4 colțuri și lungimea ei era cât lărgimea. A măsurat cetatea cu trestia și a găsit aproape 12.000 de prăjini. Lungimea, lărgimea și înălțimea erau deopotrivă. Versetul 17. I-a măsurat și zidul și a găsit 144 de coți după măsura oamenilor, căci cu măsura aceasta măsura îngerul. Cetatea este măsurată. Ce înseamnă aceasta? Că este reală, că este adecvată, că este suficientă. Apoi, lungimea, lărgimea, înălțimea, aceeași, adică în formă de cub. Miercuri seara am spus că nu deschid paranteza ca să fiți curioși să veniți și vineri seara. Foarte bine, ați venit, mă bucur. În formă de cub. Dacă deschidem Sfânta Scriptură la 1 Împărați, capitolul 6, ni se spune ceva acolo. Solomon a construit templul și Sfânta Sfintelor era în forma aceasta.
lungimea, lărgimea, înălțimea aceeași, în formă de cub. Acum, dacă cetatea are aceeași dimensiune, pe lungime, lărgime, înălțime, înseamnă că ea este Sfânta Sfintelor. Este ca Sfânta Sfintelor. Și acolo este Dumnezeu, este Fiul Său, acolo vom locui noi. Dar cât este o latură? 12.000 de prăjini. O prăjină, 185 de metri. 12.000 de prăjini, 1400 de mile, 2240 de kilometri. Dar ceva interesant, dacă e în formă de cub, atunci are câte laturi? 4 plus 4 plus 4, 3 ori 4, 12. 12.000 de prăjini ori 12.000 egal 144.000 de prăjini. Cei 144.000 sunt așteptați în Cetatea Sfântă. Distanța cumulată a laturilor cetății este 144 de prăjini. Herodot scrie despre Babilonul antic că era zidit pe un pătrat, pe un teren pătrat și o latură era de 120 de prăjini. Cetatea Noului Ierusalim are 12.000 de prăjini, de 100 de ori mai mult decât Babilonul antic. Comparație și contrast. De 100 de ori mai mare, dar infinit mai sfântă. În formă de Sfânta Sfintelor. De asta Dumnezeu este acolo și mielul și mântuiții. Și atunci, dacă vom locui în Sfânta Sfintelor, cum ar fi fost în Vechiul Testament să-i spui marelui preot, n-ai vrea să locuiești în Sfânta Sfintelor? Îți spunem acolo, nu, o dată pe an. O dată pe an, puțin, intru cu jertfă acolo, cu sângele jertfei, pentru mine, pentru casa mea, pe urmă pentru popor, sângele pentru vițel, după aceea țapul pentru Domnul, duc sângele înăuntru și fac slujba, stropesc spre chivot și mă retrag o dată pe an puțin. Și în Cetatea Noului Ierusalim, care este o sfântă a sfintelor, vom locui 1000 de ani. 1000 de ani în Sfânta Sfintelor. Ce pregătire făcea preotul pentru câteva clipe să intre cu jertfă în Sfânta Sfintelor, cu sângele jertfei. Cam ce pregătire trebuie să facem noi, zi de zi, clipă de clipă, ce privim, ce gândim, ce citim, ce ascultăm, ca să putem intra în acea Sfântă a Sfintelor. Și slava cetății să fie slava cumulată a lui Dumnezeu cu slava celor care au caracterul lui Iisus Hristos. O să se îndure Domnul de noi. Noi nu suntem pregătiți. Nu suntem pregătiți pentru acel timp, pentru acel mileniu, în cetatea cea nouă. Suntem depășiți din punct de vedere teologic, pur și simplu, și ne cutremurăm din punct de vedere spiritual. Noi prea ușor păcătuim, prea ușor ne jucăm cu păcatul, comentăm păcatele, săvârșim păcatele, tolerăm păcatele. Și ce ne așteaptă? Ce ne așteaptă? Versetul 18 și în continuare, zidul era zidit de iaspis, ca tronul lui Dumnezeu, adică. Cetatea era de aur curat, ca sticla curată, cum Sfânta Sfintelor era căptușită cu aur. Apoi, temeliile zidului erau din pietre scumpe și exact aceleași pietre scumpe sunt prezentate care erau pe pieptarul marelui preot. Așa arată
cetatea noului Ierusalim. E o cetate templu, e o cetate Sfânta Sfintelor, e o cetate a prezenței lui Dumnezeu. Noi vrem să ajungem acolo. Vrem să facem parte din acea realitate creată de Dumnezeu. Ce pregătire, numai Dumnezeu ne poate pregăti, să-i permitem. Cetatea este ca un templu, de aceea în versetul 22 ni se spune: în cetate n-am văzut niciun templu, pentru că Domnul Dumnezeu, cel atotputernic, ca și mielul, sunt templul ei. Și versetul 23, cetatea n-are trebuință nici de soare, nici de lună ca să o lumineze, căci o luminează slava lui Dumnezeu și făclia ei este mielul, descriere din Isaia 60. În cetate n-am văzut templu. Păi e o contradicție aici. În capitolul 7 cu 15 ni se spune: și ei, cei mântuiți, cei sigilați, cei îmbrăcați în alb, îi vor sluji zi și noapte în templu. Și aici nu mai trebuie templu, nu mai e nevoie de funcțiile templului, de slujirea ca în templu, de mijlocire, de jertfă. Nu mai este nevoie. Ea este templu, o sfântă a sfintelor. Și gândiți-vă la faptul că înainte ca să fie existat cortul întâlnirii pe pământ și înainte să fie existat templul lui Solomon, funcțiile templului erau în Dumnezeu. Lucifer nu și-a dat seama cine este Creatorul. Și când Creatorul a făgăduit mântuire, când Iisus Hristos a ieșit din slava Tatălui după ce a fost cuprins de slava Tatălui și a anunțat îngerilor: eu voi merge la pământeni, eu mă voi întrupa, eu voi fi umilit, eu voi suferi, îmi voi da viața pentru ei. Lucifer a rămas uimit și îngerii decăzuți și îngerii sfinți. Cum în Dumnezeu se ascunde Mântuitorul? El este Mântuitor din veci, din veșnicii. La nevoie s-a manifestat ca Mântuitor. Nu mai e nevoie de templu, dar funcțiile veșnice templare sunt și rămân în Dumnezeu. Dacă ar mai fi nevoie vreodată să fie tratat păcatul, El este Mântuitor, dar nu va mai fi nevoie. Dacă a fost nevoie odată, s-a manifestat ca Dumnezeu. Dumnezeu este templul ei. Ea este o sfântă a sfintelor și Dumnezeu din veșnicie poartă în El calități de Mântuitor. El este templul și mielul, Iisus Hristos, este templul. Ce slavă, ce siguranță să fim cu Dumnezeu, Mântuitorul, când nu vom mai avea nevoie să fie tratat păcatul. Suntem deja mântuiți și El totuși rămâne Mântuitorul. Este din veci. Ne-am atins de El, am lovit în El, s-a manifestat ca Mântuitor. Așa este El, nu numai Creator. Ce bogăție în Dumnezeu! Veșnicia nu va ajunge ca să înțelegem aceste lucruri. Abundă afirmațiile cum nu va fi cetatea noului Ierusalim. Templul nu va fi, soare nu, noapte nu, adică nu e nevoie de soare acolo. Porți închise nu, lacrimi nu, dureri nu. Noi tot descriem cetatea cum nu va fi. Haideți să mergem acolo să vedem cum este. Cât de glorios este felul cum nu este. Cât de glorios trebuie să fie felul cum este cetatea. Cât de glorios este felul cum nu este cetatea. Nu lacrimi, nu vaete, nu dureri, nu moarte. Dar cât de glorioasă este prin ceea ce este. Trebuie să ajungem acolo. Și vom ajunge prin harul lui Dumnezeu. Încă
câteva clipe. Neamurile vor umbla în lumina ei, împărații pământului își vor aduce slava și cinstea lor acolo, adică mântuiți din toate neamurile. Asta vrea să spună cuvântul. Și mergând mai departe, versetele 24 la 26, da, porțile nu se vor închide, nu e nevoie. În ea vor aduce slava și cinstea neamurilor. Și în sfârșit, versetul 27, nimic întinat nu va intra în ea. Nimeni care trăiește în spurcăciune și în minciună, ci numai cei scriși în cartea vieții mielului. Omului păcătos trebuie să-i spui și la sfârșit cine vor fi excluși. Atâta slavă, atâta frumusețe, atâta făgăduință, dar în final, noi, păcătoșii, avem nevoie să ni se spună încă o dată, știți, nimic întinat nu va intra acolo. Cerințele lui Dumnezeu sunt sfinte. Nu vă jucați cu poruncile Lui. Prin credința în Iisus, păziți poruncile lui Dumnezeu. Primiți albul neprihănirii lui Iisus și veți locui acolo. Numele vostru va fi în cartea vieții mielului. Prezența lui Dumnezeu ne este făgăduită. Sfârșit pentru suferințe și moarte este o certitudine, căci cel adevărat ne spune acest lucru. Nimic întinat nu va intra acolo. Cetatea va fi în formă de sfântă a sfintelor. Nu numai marele preot, odată pe an puțin, ci noi toți, prin harul lui Dumnezeu, vom locui în prezența nemijlocită a lui Dumnezeu. Vom vedea fața Lui. El va fi Dumnezeul nostru și noi vom fi poporul Său. Cetatea ideală va fi răspunsul lui Dumnezeu pentru cele mai înalte aspirații pe care El le pune în noi și El le împlinește. Pentru asta, haideți să fim și să rămânem mireasa lui Iisus Hristos. Cum este El, așa să fim noi. Și unde este El, să fim și noi. Nu ne mulțumim să știm cum nu este. E mare lucru să știm ce nu va fi acolo. Dorim să știm ce este acolo și cum este. Domnul să ne ajute. Amin.